împreună cu sfinții și aleșii tăi și să-l faci părtaș de viața fără de moarte în împărăția ta veșnică prin Hristos Domnul nostru. Amin. Aleluia, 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 aleluia. Aceasta este voința Tatălui meu, ca oricine vede pe Fiul și crede în dânsul să aibă viața veșnică, iar eu îl voi învia în ziua de apoi. Aleluia, aleluia, aleluia. Domnul să fie cu voi și cu Duhul tău. Citire din Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos după Sfântul Ioan. Mărire ție, Doamne! Când a venit Iisus în Betania, a aflat că Lazar era de 4 zile în mormânt. Și fiindcă Betania era aproape de Ierusalim, cam la 15 stadii, mulți dintre iudei veniseră la Marta și la Maria ca să le mângâie pentru moartea fratelui lor. Când a auzit Marta că vine Iisus, i-a ieșit înainte. Maria însă a rămas în casă. Și Marta a zis lui Iisus: Doamne, dacă ai fi fost aici, fratele meu nu ar fi murit. Dar și acum știu că orice vei cere de la Dumnezeu, Dumnezeu îți va da. Iisus i-a zis: fratele tău va învia. I-a spus Marta: știu că va învia la înviere în ziua de apoi. Iisus i-a zis: eu sunt învierea și viața. Cine crede în mine, chiar dacă moare, va trăi. Și tot cel care trăiește și crede în mine, nu va muri în veci. Crezi tu aceasta? Da, Doamne, spuse Marta, eu am crezut că Tu ești Hristos, Fiul lui Dumnezeu, care trebuia să vină în lume. Cuvântul Domnului. Laudă ție, Hristoase! Prin cuvintele Sfintei Evangheliei, să ierte nouă păcatele noastre. Îndurerată familie, îndurerați credincioși, iată soarta omului, pleacă de acasă, departe de țara lui și trăiește ani frumoși într-o altă țară, iar moartea survine și este departe de țara lui natală, de satul lui natal, de locul unde a copilărit. Și iată, a fost înconjurat de iubirea celor care l-au cunoscut și care astăzi îl pătrec pe ultimul drum. Gali Giuliano. Astăzi îl conducem pe ultimul drum spre neîntoarcere, după cum scrieți, pe cel care ne-a fost tuturor părinte, învățător, soț și îndrumător, coleg și prieten, cavaler de onoare. Gali Giuliano. S-a născut în Cavriago, în Polonia, în Italia, în data de 14 septembrie 1944. În timpul liceului la Bologna a jucat fotbal, poziția portar și capitan de echipă, settore giovanile, adică tineret, la tineret. 2 ani mai târziu se căsătorește cu Maria Pisani, rezultând din căsătoria lor un fiu, Gianluca. În anul 1992 câștigă premiul fiind numărul 1 în Italia, Garavita 92, agenția din Casa Lecchio. În anul 2000 călătorește, rupe orice legătură cu familia din diferite motive, ajunge în România, unde își întemeiază o nouă familie la Timișoara,
apoi se stabilește la Cepsa, unde a trăit până la data de 1/1/2021. Acționa cu înțelepciune, iar forța pe care o transmitea era asigurată de onestitatea care îl caracteriza. Polariza oamenii de lângă el prin frumusețea felului său de a fi, comunicând întotdeauna deschis și transparent. Astfel a reușit să fie iubit de toți, lăsând o amintire frumoasă. Memoria lui va fi păstrată ca un exemplu pentru noi toți, un om excepțional, cu un respect deosebit și mai ales un om cu suflet mare și cu o inimă bună. Și a rămas bun de la soție, fiu, frați, cumnați, cumnate, nepot, vecini cunoscuți și necunoscuți și îi roagă să-l ierte dacă le-a greșit cumva. Marinela, Maria, Gianluca, Luigi, Antonio, Riccardo, Angela, Laurențiu, Ovidiu, Iulian, Alexandru, Luana, Cosmina, Loredana, Ami, Ștefania. În ziua în care lumina ochilor tăi a dispărut și inima a încetat să bată, a devenit cea mai groaznică zi pentru noi și nu putem să ne împăcăm cu ea. Lacrimi și o inimă arde în durere și strigă sufletul tău, Giuliano. Pe fi în sufletele noastre pentru totdeauna, îngerii să vegheze drumul tău lin către Dumnezeu, la tua Marinella. Luigi, fratele. Bună, Giuliano, dragă frate și coleg de joacă din copilărie. Am în mine durerea că nu te-am mai văzut în viață, ci bucuria de a ne fi găsit și iubit intens, de parcă timpul nu ne-ar fi îndepărtat niciodată. Și sunt mângâiat să știu că în ultimii ani ai fost întotdeauna îmbrățișat de grijă și de dragostea mult iubitei tale, Marinela. Știu că ai venit să mă salut și îți mulțumesc pentru asta. Cu multă dragoste îmi voi aminti întotdeauna de tine. Vei fi mereu o parte din mine, fratele tău, Luigi. Frumoase cuvinte pe care le-ați putut spune pe această hârtie, dar cuvintele poate deseori nu pot să exprime ce avem în suflet, în totalitate, durerea și lipsa aceluia care a fost pentru voi cel iubit și care a fost mângâierea voastră. Iată că Iisus Hristos, numai El poate să fie mângâierea noastră, pentru că El și numai El este învierea. Întreabă Iisus Hristos pe Marta: crezi tu că eu sunt învierea și viața? Da, Doamne, a spus Marta, eu am crezut că Tu ești Hristos, Fiul lui Dumnezeu, care trebuia să vină. Iisus Hristos a spus: eu sunt învierea și viața. Cine crede în mine, chiar dacă moare, va trăi. Și tot cel care trăiește și crede în mine nu va muri în veci. Sunt convins că fratele Giuliano, cu această credință a fost crescut și totodată în această credință a rămas. Poate că viața l-a purtat de o parte în alta, dar credința nu se calmează. Credința pe care noi, cu care ne prezentăm în fața lui Dumnezeu, în fața lui Hristos, Judecătorul Suprem. Ne rugăm pentru iertarea păcatelor Lui. Nu există om pe fața pământului care să nu fie fără de păcat. Toți suntem păcătoși, supuși slăbiciunii și păcatelor. De aceea, numai Hristos, cel unic, Fiul al lui Dumnezeu și om adevărat, care a venit între noi, oamenii, s-a născut la Betlehem într-o sărăcie și a acceptat moartea pe cruce pentru păcatele noastre, pentru iertarea noastră. Numai El a fost fără de păcat și El a venit ca să ne elibereze de păcatele noastre. De aceea ne rugăm pentru fratele Giuliano,
pentru iertarea păcatelor Lui. Ne rugăm ca Bunul Dumnezeu să ia în balanță faptele sale de milostenie. Atât de frumos spunea doamna Marinela că a fost un om de un suflet deosebit, un om cu o mână largă, un om care dăruia și oferea din iubirea sa față de ceilalți și din puținul pe care îl avea, oferea tuturor celorlalți și cu o sensibilitate în suflet pentru copii, pentru cei care mureau în Africa, copii subnutriți și pentru care el a făcut multe lucruri și de caritate și de iubire. Sunt convins că toate aceste fapte sunt scrise în cartea vieții fiecăruia dintre noi, în chip deosebit în cartea vieții fratelui nostru Giuliano, pentru care ne rugăm ca Bunul Dumnezeu să ia în balanță aceste fapte ale sale de iubire, de milostenie, pentru că Iisus Hristos însuși spune: am fost flămând și mi-ați dat să mănânc, am fost însetat, mi-ați dat să beau, am fost gol și m-ați îmbrăcat, am fost bolnav și m-ați vizitat. Doamne, când ai fost Tu însetat, înfometat, bolnav și noi ți-am dat și ți-am vizitat? Ori de câte ori ați făcut toate acestea, unuia dintre aceștia mici, care sunt frații mei, mie mi-ați făcut, spune Hristos. În fiecare dintre noi trebuie să vedem imaginea, chipul lui Hristos. Și Hristos pe care îl avem în suflet să-l oferim și celorlalți. De aceea, fratele Giuliano a căutat pe Hristos în celălalt și a căutat să-l ajute pe cel care este în nevoie. De aceea, Dumnezeu să-l răsplătească așa cum numai El știe să facă, pentru că El ne-a creat, ai Lui suntem și prin Hristos avem o șansă a învierii. De aceea ne rugăm pentru iertarea păcatelor fratelui nostru Giuliano și credem în învierea sa și în învierea morților. Credem că odată ne vom întâlni cu toți cei dragi ai noștri în împărăția veșnică a Tatălui, unde nu va mai fi nici chin, nici jale, ci bucurie și fericire, pace și vederea lui Dumnezeu față în față. Bunul Dumnezeu să-l ierte și să-l odihnească. Fraților, ne îndeplinim acum datoria creștinească de a înmormânta pe cei morți. Îl rugăm stăruitor pe Bunul Dumnezeu, stăpânul vieții, ca pe acest frate al nostru, Gali Giuliano, pe care îl înmormântăm, să-l învie glorios cu puterea sa în ziua de apoi și să-l așeze în rând cu sfinții și aleșii săi. Ne mai rugăm ca la judecată să fie îngăduitor cu el, pentru ca eliberat fiind prin moarte de orice suferință, iertat fiind de păcate și împăcat cu Tatăl, să fie purtat pe umerii bunului păstor în împărăția Regelui Veșnic, spre a se bucura de fericirea sfinților în patria sa cerească. Veniți în ajutor, voi sfinți ai lui Dumnezeu, întâmpinați-l, voi îngeri ai Domnului. Primiți sufletul și prezentați-l în fața celui prea înalt. Să te primească Hristos, care te-a chemat, și îngerii să te conducă în sânul lui Avram. Primiți sufletul și prezentați-l în fața celui prea înalt. Odihna veșnică dă-i-o lui, Doamne, și lumina fără de sfârșit să-i strălucească. Primiți sufletul și prezentați-l în fața celui prea înalt. Prea milostive Părinte, în mâinile Tale încredințăm
sufletul fratelui nostru, care Lucian Giuliano. Suntem adânc convinși că El va învia cu Hristos în ziua de apoi împreună cu toți cei morți într-un Hristos. Ascultă cu milă, Doamne, rugăciunile noastre și deschide porțile paradisului slujitorului Tău, Giuliano, ca și noi care rămânem încă în viață, să ne mângâiem unii pe alții de adevărurile credinței, până când ne vom întâlni cu toții în Hristos. Și astfel să fim întotdeauna împreună cu Tine și cu fratele nostru Giuliano, prin Hristos, Domnul nostru. Amin. Îngerii să te conducă în paradis, acolo să te întâmpine martirii și să te însoțească în cetatea sfântă a Ierusalimului, corul îngerilor să te primească și să te așeze în sânul lui Avram, ca să te bucuri de odihna veșnică cu Lazar cel sărac. Să ne rugăm acum, fraților, după cum ne-a învățat Iisus Hristos, pentru iertarea păcatelui fratelui nostru Giuliano, Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia santificato il tuo nome, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti ai nostri debitori come noi rimettiamo ai nostri debitori e non ci indurre in tentazione, ma liberarci dal male. Amen. Fraților, ne îndeplinim datoria creștinească de a mormânta pe cei morți. Ne rugăm ca la judecată să fie îngăduitor cu fratele nostru Giuliano și să primească iertarea de la bunul păstor care îl va conduce în împărăția Regiului spre a se bucura de fericirea Sfinților în patria sa cerească, prin Hristos Domnul nostru. Amin. Odihnă cea veșnică dă lui Doamne și lumina cea fără de sfârșit să-i strălucească lui, să se odihnească în pace. Amin. Despre crezi în pace. Amen. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Dumnezeu să-L ierte, să vă odihnească cum vom merge în procesiune, cu mașinile ambele astea. Se poate pune capacul deja, atunci suntem gata, mergem, haideți dumneavoastră în față ca să știm unde care vin eu și fratele răpăsat vine la primul. Asta ducă munte. Da, da.
Petre, ești tu cu Da, da, da. Îi pună deasupra Da. florile. Na, la care le mână? La fratele acolo, la fratele meu, că n-am fost, dar nu parcă mi frig acum. Frig, da. Mihai, îți ajută tu. Dar cine e cu mașina? Petre, mergi cu mine? Nu, merg cu mine. Alex, unde e cățaua, bă?